Inițiativa Comisiei Europene, programul Life Natura a permis Universității din București, prin Centrul de Cercetare a Mediului și efectuarea studiilor de impact, implementarea proiectului Parcul Natural Porțile de Fier, conservarea și managementul habitatelor. Arie protejată situată în sud-vestul României, la granița cu Republica Serbia și Muntenegru, Parcul Natural Porțile de Fier reunește pe cele 115.655 de hectare o diversitate de specii, habitate și peisaje, rezultat al evoluției naturii în timp geologic și al comunităților umane în timp istoric. Peisaje diversificate, de la versanți presărați cu arbori la zonele umede ca Linovăt și Divici-Pojejena, cu mirifica lor lume de plante hidrofile și păsări de apă, se succed într-o inegalabilă armonie. Dunărea, marele fluviu european, pătrunde pe teritoriul României la Baziaș, devenind pe 134 de kilometri axa la care se raportează omul și muntele, natura cu miile ei de alveole, în care au apărut și au evoluat specii de plante, reptile, păsări, insecte, elemente de ichtiofaună, unele întâlnite doar în acest spațiu, altele amenințate cu dispariția. Obiectiv major al proiectului, reintroducerea țestoasei lui Herman în habitatele destructurate ale Parcului Natural Porțile de Fier, a reprezentat activități de identificare a habitatelor vulnerabile, realizarea unui recensământ al populațiilor de țestoase și crearea unui centru de creștere în captivitate, în vederea asigurării numărului de juvenili necesari introducerii în habitatele destructurate pentru a favoriza menținerea și perpetuarea speciei apreciată ca cea mai vârstnică dintre reptilele terei. Țestoasa lui Herman, emblematică pentru Parcul Natural Porțile de Fier, este o specie strict protejată în România, fiind amenințată cu dispariția din cauza colectării în vederea creșterii ca animal de companie, a uciderii de către localnici pentru că le consumă zarzavaturile, a otrăvirii cu fertilizatori chimici și a vandalizării cuiburilor sau juvenililor. În Centrul de Creștere în Captivitate a țestoasei lui Herman, creat prin programul Life Natura în comuna Eșelnița din județul Mehedinți, s-au colectat în 3 etape femele cărora li s-au creat condiții de depunere a ouălor, care, colectate și codificate cu grijă, au fost incubate într-un incubator special pentru reptile, juvenilii astfel obținuți fiind crescuți o perioadă în captivitate pentru a fi apți să reziste în habitatele naturale.
Capturarea femelelor s-a efectuat după perioada de fecundare și numai din arealul Parcul Natural Porțile de Fier, din puncte situate la distanță, pentru a se putea evalua fertilitatea, numărul de ouă ce pot fi depuse de o femelă, perioada de incubare, numărul de juvenile clozați în condiții de laborator, diferențele față de citările din literatura de specialitate din România, care este foarte veche și nu se bazează pe experimente și serii statistice de observații. În momentele de observare a exemplarelor capturate s-a sesizat foarte bine dimorfismul sexual. Femela este mult mai mare ca masculul. Acesta din urmă are o coadă mult mai lungă și terminată cu o gheară puternică. Deschiderea plăcilor plastronului de deasupra cozii, plăcile anale, are un unghi mult mai mare decât la femele. Depunerea ouălor se face în timp de câteva ore, iar femela le așează cu grijă în cuibul pe care îl acoperă și îl părăsește rapid, fără remușcări. Ea nu își va cunoaște niciodată descendenții, care din momentul eclozării trebuie să se descurce, să-și găsească hrana, să ajungă la raza de lumină și căldură, să supraviețuiască pentru a perpetua specia. În urma experimentului de incubare și eclozare au fost obținuți 242 de juvenili, din care 240 au fost reintroduși în habitate naturale. Reintroducerea a presupus însă anumite exigențe și o atenție sporită din partea cercetătorilor. S-au căutat exact habitatele de proveniență a femelelor de la care au fost obținuți juvenilii. Prima masă în natură trebuia savurată, fiind probabil altfel decât cea din captivitate. Primii juvenili își caută drumul, alții așteaptă să urmeze calea pe care de milioane de ani străbunii încearcă să o păstreze pentru a supraviețui. Vipera cu corn este una dintre cele 3 specii de șerpi veninoși din România. Dat fiind faptul că se împerechează primăvara, acesta este anotimpul când o întâlnim pe versanții cu rocă la zi, grohotișuri, stâncărie calcaroasă, puternic însorită, acoperită de vegetație rară. Are un colorit variabil, de la gri la maron chis sau chiar brun. Și în acest caz există diferențe între sexe. Masculii au culori mai deschise ce contrastează cu desenul dorsal, iar femelele au culori mai puțin diferențiate între fondul întregului corp și desenul dorsal în zigzag. Ambele sexe au ca elemente comune cornul de pe extremitatea anterioară a capului și forma triunghiulară a acestuia, accentuată de prezența în spatele ochilor a glandelor cu venin. Vipera cu corn este un animal timid, lent în mișcări și fără tendință de agresivitate. Dacă este încolțită, șuieră scurt și puternic, se strânge colac și încearcă să intimideze agresorul. Dacă nu este agresată direct, nu reprezintă niciun pericol pentru om sau animale.
Vipera cu corn este o specie strict protejată atât în România cât și în Europa. De aceea locuitorii, ca și vizitatorii Parcului Natural Porțile de Fier, trebuie să conștientizeze că vipera cu corn nu este un pericol, ci este în pericol. Vandalizarea habitatului, colectarea pentru comercializare în vederea producerii veninului sau uciderea de teama mușcăturii fiind amenințări evidente. Populațiile de păsări sunt deosebit